Bă, schimbare, am mică schimbare. Hai și bă! E cineva de aici? Am jucat. Nu, mai mult. Patru grupăm, cal. Rapid. Let's strike Fraser, dacă-i dau! Grupe, organizează, e indirectă, grupe, fă grupele și jucăm, fă grupele și jucăm, e indirectă, fă grupele și... Foarte bine, grupul 2! Spieram! Iriam de geam! Ia pas! Mai este primul! Presiune, apărarea, punem presiune, ieși! Hai, stai ghiricat! Uai! Ăștia plachează. Ce facem? Asta am văzut.
dar poate să ne atacă. La margine 4, nu aici, la margine 4, nu cu pasă. Stai la grupul 2, sau stai în spate. 1, 2, 3, funcție de ei. Dacă faci la pică, voi mai faci mai mai multă comunicare. Dar ce să transmite? Era să duce o țigană. M-a venit. Acum se... Stai la tine, hai aici, bășenă. Cine nu dacă avea mașină? Mamă, dacă scoate ușa asta... Uite, nu am câștigat! Doar de acolo, din 22. Stai că... Ce până a fost? Nu știu tare. Mai avem. A câștigat. Așa, nu vezi pe la ce pregătire. Băieți, facem efort la suport. Facem efort să ajungem mai repede la suport. Și vezi că ai răbdare. Dă-le balon. Bandi. Bă, Sorin. Hai, mi Au făcut o greșeală. Bele, uite-o sprâng din mantenii la instanție. Come forward! Cristian! Da, ai văzut aici, splachează sus, dar n-ai văzut ce de sus. El die guideline, relax! Die guideline, recht! Ik zoek die draaien niet, ik zoek vanaf en goed. Hey!
Dă gențile, dă astea în față. Să nu mișcați gardul. Să nu mișcați gardul. Mulțumesc. Kom op, bokjes! Kom nou! Kom straat, kom straat! Kom Floyd!